Femescu nu voia să sacrifice ideea și aducea cuvintele legate de mâini acolo unde îi trebuiau. Vibrațiile extraordinare din pe lângă proprii fără soț rezultă din fraze de o proză aicitate de concertantă. Pe lângă plopii fără soț am trecut adesea. Mă cunoșteau toți vecinii, tu nu m-ai cunoscut. Privi atât de des la geamul tău ce străucea, înțelegea toată lumea, tu nu m-ai înțeles. Muzica vine din melancolia cerebrală. Neuitatul poet Ion Barbu a auzit un zug grav, cântând cu acompaniament de acordeon, o romanță, de altfel pe o temă folclorică. Ce bine o duceam ca fată, vorbeam cu toți, eram stimată. Lexical, distanța de strofele citate din Eminescu nu e mare, însă rămâne abisul între astral și trivialitatea gândurilor. Când lingviști curați, cred că fără recepția oceanică a sufletului eminescian poți să aducă vreo lumină în arta lui Eminescu, am impresia că un acordor de pianoforte vezi decât asupra lui Beethoven. Cât despre metodele matematice, ele mă sperie și barbar rămân la ele rebarbativ. Există o condiție excepțională care ridică pe Eminescu deasupra poeților de circulație mărginită. A cunoscut poporul și provinciile românești. A devenit familiar cu speculațiile filozofice cele mai înalte. A iubit fără a fi fericit. A dus o existență nesigură și trunnică. A trăit într-un veac ingrat ce nu răspundea idealului său. A plâns și a blestemat, apoi s-a îmbolnăvit și a murit foarte tânăr. Tot ce a avut de spus, a spus până la 33 de ani. Viața lui se confundă cu opera. Eminescu n-are altă biografie. Un Eminescu depășind vârsta pe care a trăit-o ar fi ca un poem prolix. Însă-și nebunia pare o operă de protest. Și de aceea, oricine îl va citi, pe orice punct al globului, va înțelege că Eminescu a exemplificat o drama omului, că el a scris în vers o zguduitoare biografie. Alții au o operă eminentă și o biografie monotonă și fără semnificație. Rar se întâmplă ca un poet să fie sigilat de destin, să ilustreze prin el însuși bucuriile și durerile existenței. Și de aceea, multă vreme, Mihai Eminescu va rămâne în poezia noastră nepereche.